Salutare tuturor! Astăzi am ajuns la un moment foarte important, cel puțin foarte important pentru mine. Am depășit 10.000 de abonați, motiv pentru care aș vrea să vă mulțumesc fiecăruia dintre voi în parte, dacă aș putea. Dar nu se poate lucrul acesta, așa că vreau să vă mulțumesc foarte mult că mă urmăriți, că sunteți alături de mine și că vă place ceea ce fac. Sper că vă place ceea ce fac. Motiv pentru care m-am și îmbrăcat de ocazie. Glumesc, nu m-am îmbrăcat pentru lucrul acesta. Am venit de la lucru, dar am venit special pentru a face acest clip video. O să fie un clip scurt, nu va fi un tutorial. O să vă spun doar puțin că vă mulțumesc foarte mult încă o dată și un mic update legat de ATV, care este proiectul în stadiul de față. Mai am de curățat zona șasiului, aici unde vin suporții de prindere pentru motor, pentru că am acces foarte ușor acum, să curăț de rugină fiecare loc, să revopsesc și să pregătesc locul pentru a monta motorul înapoi pe ATV. Sper să se întâmple și lucrul acesta undeva în următoarele 2-3 săptămâni, probabil. Până atunci, încă o dată, vă mulțumesc foarte mult. Nu uitați să vă abonați dacă nu v-ați abonat deja și ne vedem data viitoare.